A fost modificate mai multe prevederi a codului penal, codului de procedură penală, codul cu privire la contravențiile administrative. Toate aceste amendamente au fost ajustate, au fost corelate cu cadrul internațional, au menirea de a contracara infracțiunile legate de abuzul sexual a copiilor și a pornografiei infantile. Mi-a pus cineva întrebarea, Unimedia apare emisia când am intrat, ați postat în astfel întrebare, că nu am înțeles eu sensul, dar cu restricțiile, cu, sau cum ați spus dumneavoastră, cu cenzura în internet, nu este o cenzură, toate restricțiile în procesul unui, în cadrul unui proces penal, vor fi efectuate în baza unei încheierea unui judecător de instrucție. Adică noi venim cu niște amendamente care vom proteja de facto copiii Republicii Moldova de aceste abuzuri sexuale. Dar de asemenea organele de anchetă vor putea să blocheze anumite site-uri? În cazul necesității, astfel cum este o imixtiune în viața privată a cetățenilor, iar astfel de acțiuni vor fi efectuate doar în baza unor închieri de judecată. De fapt, cum și se face de fiecare dată când avem o imixtiune în viața privată. Interceptarea telefoniei este și ea o imixtiune, dar se face doar cu încheierea judecătorului de instrucție. Nimic nou sub soare.